Poezia se numește Orice limbă e frumoasă. Un măgar, legat de par, să adresea unui țânțar. Nu mai puțin în zadar, că e urâtă limba ta. Zic ca mine, i-a-a, strigocioară de pe țar. Nu e treabă de măgar să învețe un țânțar. Cel mai bun vocabular e al meu, zic cra-cra-ca. Dar țânțarul băzâia mai departe în limba sa. Fier convins că limba nu-i mai frumoasă ca a lui. Eu de ce v-am citit această poezie? Pentru orice neam, cea mai frumoasă este limba lui. Dar pentru noi, cea mai frumoasă, cea mai fermecătoare, cea mai melodioasă, cea mai înălțătoare, nu poate fi decât limba română. Și când auziți acolo că vorbesc la televizor sau undeva despre limba moldovenească, este grav moldovenesc, dar să știți că noi cu voi vorbim o limbă literară și voi învățați la școală limba română. Foarte frumos. Iată, din acest motiv eu am scris această poezie.